Bună prieteni, sunt Cipi din partea Dark Lead și în acest tutorial am să vă prezint un mic soft care registrează automat sau manual după preferințe toate apelurile Skype. Se numește iFree Skype Recorder și este un softuleț foarte drăguț, mai ales pentru cei care au radio și vor să facă convorbiri, să zicem așa, în direct. Adică dacă avem credit Skype, sunăm pe cineva pe mobil sau pe fix, registrăm și după aia postăm, să zic așa, pe radio sau punem pe radio. Să lăsăm vorbăria și să trecem la treabă. Deschidem un browser și pe Google scriem iFree Skype Recorder, primul rezultat, mergem la download și aici așa descărcăm acest program. iFree Skype Recorder este foarte mic, are 1 mega. Apăsăm pe acest buton și el se descarcă. Eu mai aveam descărcat odată și aici așa o să vă explice în 3 pași simpli cum să setați programul. Eu am să vă arăt programul în mare. L-am instalat. Instalarea este foarte simplă. Next, install și gata. Deschidem programul. Stați să văd, eu mai aveam deschis. Așa. Aici așa o să vă arăt o mică istorie și înregistrări. Dacă aveți, le puteți asculta. Eu o să vă arăt cum setați calea unde să se ducă fișierele înregistrate. Mergem la Kill Recording și aici așa alegem calea. La MP3 Quality lăsăm așa sau după preferință setează fiecare cum vrea. La Chat Replace o să fie câteva opțiuni simple să răspundă automat pe Skype. Mai departe vă las pe voi să-l descoperiți. O să dau apply, iar softul o să înceapă de fiecare dată automat când facem un apel să înregistreze apelul. Dacă nu, mergem la general, nu scuzați, aici așa la call recording și dăm manual record call. Dăm apply și de fiecare dată apăsăm acest buton roșu. Eu vă mulțumesc de vizionare, sunt Cipi din partea Dark Lead și v-aș îndemna să dați un subscribe pe noul canal de YouTube. La revedere!